Bun găsit la o nouă ediție a Conversațiilor cu Rost. Invitata noastră de astăzi este reputat publicist și cercetător, doctor în istorie, membru de onoare al Academiei Române, doamna academician Georgeta Filiti. Bine ați venit, mulțumim pentru prezență. Eu vă mulțumesc pentru invitație. Dacă îmi permiteți, voi continua prezentarea dumneavoastră pentru cei care ne urmăresc, pentru că este mult mai amplă decât aceste două. Mai bine să stăm de vorbă, știți, fiindcă eu totuși sunt un istoric modest. Știți care e secretul meu? Eu m-am înscris la facultatea de istorie, am făcut-o, am trecut de la facultate direct în cercetare, toate mi-au făcut plăcere, mi-am iubit teribil meseria și mama venea câteodată să-mi spună ceva, taci din gură că descifrez un Hrisov. Îmi pare rău acum, că poate mama vroia să-mi spună ceva interesant și eu îmi stricam ochii cu un Hrisov oarecare. Adică, dacă îți iubești meseria, să știți că îți reușește până la urmă și lumea simte. Și probabil că dumneavoastră, cu bunăvoința pe care o aveți, ați vrea să spuneți faptele Georgetei Filiti. Nu există faptele mele, există practicarea meseriei de istoric. Practicarea meseriei de istoric, așa este. Atunci dați-mi voie doar să precizez, pentru că pe mine m-a impresionat, vă voi spune și ce m-a impresionat cel și cel mai mult, dar încep cu partea care încununează, mi se pare mie, cariera dumneavoastră de cercetător istoric. Ați publicat operele lui Mihail Cogălnicianu, care este o mare personalitate a țării acesteia, care s-au strâns în 9 tomuri și ce m-a impresionat cel mai mult pe mine a fost perioada de timp în care dumneavoastră ați lucrat la aceste opere, să editați aceste opere. Cred că s-a întins între 1870 și 2004, zic bine? Adică 1900. 1900, da. Sigur că da. Știți, a fost așa o șansă, pentru că era o echipă în formare și acolo cercetătorii nu sunt toți foarte harnici, mai sunt și unii așa mai lăsători, ca să nu le spunem leneși. Și atunci unul din ei a zis, uite ce este, vrei să intri în echipă? Și la noi, ca în toate profesiunile, e puțină invidie, puțină concurență, îi dai unuia un cod să nu intre, chestii de felul ăsta. Și vrei să intri în echipă? Atunci, uite ce, te rog să-mi faci și volumul meu. Adică un volum pe care îl lucrezi tu, dar îl scălesc eu. Și faci și tu unul. Numai că ăsta nu prea avea idee ce a făcut și ce a scris Cogălnicianu. Și așa se face că în momentul când eu m-am apucat de volumul meu, mi-au ieșit 4. Și ocupându-mă de 4 volume, l-am lăsat mai deoparte volumul lui. Și, pe urmă, sigur, lucrurile s-au dres. Însă asta a făcut ca succesiunea cronologică să fie călcată. În sensul că, dacă mă întrebați astăzi, nu știu să vă spun, între 1864 și 1891, cât am lucrat eu, fiecare în ce an a apărut. Dar asta nu contează, că ele se văd. Și să știți că le-am lucrat cu mare osârdie, cu mare plăcere și marea mea dragoste, e dragoste postumă și pot să o mărturisesc, sper că nu deranjez pe nimeni, rămâne Mihail Cogălnicianu. Adică este un ctitor al României moderne, e un orator de mâna întâia, e un legislator, e un realist, îi plac foarte mult femeile, într-o formă foarte generoasă, care îi face cinste. Și a avut, sigur, multe legături, dar toate legăturile lui au fost frumoase. Nu s-au terminat cu despărțiri scandaloase, cu procese, cu nu știu ce, nu. Tuturor iubitelor le-a făcut cadouri care uneori l-au sărăcit. Era un om complet. Rămânând tot la operele pe care le-ați editat, de asemenea pe Nicolae Iorga l-ați editat, o mare personalitate și o minte strălucită a epocii Mai ziceți, sale. Doamnă, mai spuneți odată, știți de ce? Pentru că în momentul de față, nu știu de ce trebuie să fim noi cu alb sau cu negru. Noi nu cunoaștem linia de mijloc. Intoleranța asta a noastră, pe care o surprinzi la oamenii needucați. Dar oameni needucați în România sunt majoritari. Îmi pare foarte rău să o spun. Asta face, cu referire specială la
Nicolae Iorga. Sigur, am avut o perioadă în care de Iorga nu s-a vorbit. Eu am terminat facultatea de istorie în 1961 și n-am avut acces oficial la o carte Iorga. Că aveam acasă, că aveam la prietenii noștri, asta era altceva. Dacă te duceai la biblioteca Facultății de Istorie, bibliotecara îți rângea, dar de ce vrei să-l citești? De ce vrei să citești o carte de istorie? Asta este, nu? scuzați-mă, un punct asupra căruia voi dori să revenim puțin mai târziu, pentru că poate pare ireal pentru cei mai tineri. Pare ireal că, la o carte. să știți că noi acum, în momentul în care vorbim, dumneavoastră și cu mine, este o campanie anti-Iorga. Se spune în gura mare, nu-l mai citiți pe Iorga, pentru că e depășit. Singurul istoric român e Cutare, un istoric contemporan nou. Și după bună tradiție, sigur, nu-l pomenesc, dar ăla trăiește aici, scrie, a demolat foarte mult, adică e un negativist. Dar nu-i vorba de asta, ăsta e negativist, ălălalt n-a fost. Dar eu trebuie să-i cunosc pe amândoi. Dar vedeți, doamnă, e această mentalitate de neînțeles. Pentru că, studentă fiind, aud că Hitler a scris o carte, Lupta mea, Mein Kampf. Și mă duc la bibliotecă și o cer. Păi, am fost anchetată jumătate de an. De ce vrei să-l citești pe Hitler? Păi, eu vreau să-l citesc, că am auzit că a fost, mă rog, aflasem ca studentă cine a fost Hitler, sigur, unul din personajele negative cele mai cumplite din istoria omenirii, dar ăla a avut o teorie, o concepție oarecare, idiotă, dar a existat. Și pe care ați vrut să o cunoașteți. Și pe care am vrut să o cunosc și nu să o cunosc prin intermediul nu știu cui care îmi spune, vezi că Hitler a zis și a făcut. Asta a fost socotită un gest subversiv din partea mea. Și același lucru se întâmplă și acum. Acum, din fericire, sigur, putem să ne exprimăm liber și unii și alții și eu de mulți ani, de foarte mulți ani, trebuie să vă spun că există o instituție care e creată chiar de el și care pâlpâie, n-aș zice că duduie. E vorba de Universitatea de Vară de la Vălenii de Munte. Și eu în fiecare an mai scot un volum din opera lui Iorga pentru marele public. Poate că volumele care îmi sunt cele mai dragi, pentru că multe le-am găsit numai în dezbaterile parlamentare, este oratoria lui oficială, oratoria parlamentară, nu conferințele, care și alea sunt foarte interesante, dar în Parlament este extraordinar. Adică Iorga rămâne, să nu exagerez să spun că a fost cea mai strălucită minte românească, dar în orice caz e cea mai cuprinzătoare. Cea mai cuprinzătoare, da. Sigur că n-a fost un om comod. Despre care poate ne spuneți câteva... Pot să vă spun o mulțime de lucruri și acum, de exemplu, o tinerică, tentația fascistă. Păi, nu vă supărați, când te duci la Roma și vezi totuși o anume tentă de marmură lăsată asupra acestui oraș splendid și când auzi ce a făcut Mussolini, între altele, nu vreau să-i fac apologia lui Mussolini, care rămâne un conducător fascist reprobabil. Bun. Dar, ca administrator, Franța își avea enciclopedia, la Grande Encyclopédie Française, Anglia la fel își avea enciclopedia ei, Italia n-avea. Atunci a adunat un grup de deștepți, faceți enciclopedia. Păi să vedeți, îl duce, că nouă ne trebuie 30 de ani. 30 de ani și mie mă faceți în 3 ani, că altfel vă împușc. Aoleu, ce facem? Vă dau toate mijloacele de care aveți nevoie. Și enciclopedia italiană, să știți că este una dintre cele mai minunate lucrări care s-au făcut în secolul 20, ca informație. Pentru că eu, dacă vreau să văd Vaticanul, câte pietre a avut pe dreapta și câte turnuri pe stânga, le găsesc acolo. Toate personajele și printre autori este și Nicolae Iorga. Atunci,
Iorga nu poate să nu prețuiască asemenea formă dictatorială de a face cultură. Pentru că eu sunt președintele nu știu cărei țări sau primul ministru sau ministrul culturii și dau sugestie să se facă ceva și nu se face nimica. Sau să vopsește jumătate de poartă. Păi atâta au fost banii ministerului. Să nu vă dau exemple că... Dacă am ajuns în punctul acesta la lecția de istorie, ne evocați și la Belle Époque, perioada care vă este atât de dragă și poate tot în context îi punem din nou pe aceste două mari personalități. Aveți perfectă dreptate. Știți, Iorga, care nu era un om comod, amândoi sunt moldoveni. Da. Se zice că moldovenii dau procentul cel mai mare de deștepți și de academicieni. Nu așa se zice, da. Și nu așa este. Și, sigur, Cogălnicianu a fost și președinte al Academiei, spre deosebire de Iorga, care n-a ajuns președinte, dar era cel mai activ, conferință după conferință, lucrare după lucrare, știți foarte bine, are 11.000 de titluri. Omul ăsta a fost cu totul excepțional. Și el spunea un lucru, că la cumpăna secolelor 19-20 a existat o generație dăruită din România și este adevărat. Pentru că, bine, Cogălnicianu e născut în prima parte, în 1816 a secolului XIX, moare în 91, dar vin ceilalți și sunt oameni de rezonanță europeană, pentru că trebuie să insistăm, doamnă, și sper că dumneavoastră veți face prin ceea ce lucrați aici, veți demonstra convingător că noi am fost un popor european de totdeauna. Că oamenii ăștia s-au manifestat în Europa, cum să vă spun, cu toată forța și de la egal la egal. Eu trebuie să vă spun, eram mai tânără, acum dacă ar fi fost pentru mine o premieră, nu știu dacă nu-mi pleznea inima. Când m-am dus la Sorbona să țin cursuri, lucrul cel mai impresionant, lasă publicul, care erau și români de acolo, erau foarte mulți filo-români, foarte mulți francezi, un amfiteatru. Amfiteatrul se numea Mircea Eliade. Dar momentul cel mai impresionant n-a fost privirea îngăduitoare sau disprețuitoare, veselă sau tristă a auditoriului, nu, au fost toți binevoitori, ci faptul că la un moment dat ușile de la Sorbona au clanțele foarte sus și un personaj mititel, aproape atins de nanism, dar pe urmă am înțeles, era intrat la apă, avea 96 de ani și fusese portarul care ani de zile îi deschisese lui Iorga ușa. Pentru că Iorga a ținut cursuri acolo, da. Eu am ținut câteva prelegeri, mă rog, de secol XIX, relații cu Franța, mai știu eu ce. Dar el a ținut ani de zile cursuri. Și ăsta a venit să vadă, a auzit că e vorba de un conațional al lui Iorga, care vine acolo să zică ceva și să vadă și el ce se întâmplă. Și mai amintea câteva cuvinte românești. E bine, când l-am văzut pe omul ăsta înaintând, așa, susținut de cineva, s-a așezat în prim plan, am fost așa de emoționată, cred că a fost cel mai exigent examen pe care l-am dat, nu? Da. Fiindcă, nu că mă compara, că pe mine nu mă poți compara cu un titan. Eu sunt un istoric oarecare, nu? Dar trebuia să iau aminte care e gestica, care e intonația, care e imprecația. Aia a fost... vedeți? Din vreme în vreme se coagulează elitele. Pentru că noi, dacă vrem să ne definim ca țară și să ne definim cultura, trebuie să vă spun un lucru. Ne-am exprimat-o totdeauna prin elite. Elitele, prin definiție, nu sunt numeroase. Dar astea aduc societatea înainte. Și dacă vedeți la un moment dat un regres, o formă nenorocită de cădere a societății, trebuie să vă întrebați care sunt factorii decidenți
care sunt factorii de conducere. Și eu dau mereu un exemplu. Să nu vă închipuiți că fac considerații despre ce se întâmplă astăzi. Dar să vă spun un lucru. În această Belle Époque pe care mi-ați sugerat să o evoc, sunt oameni cum este Ionel Brătianu, care ajunge prim-ministru și care conduce România în timpul primului război mondial, nu? Până în 1927, când a murit. Și ăsta este student la Politehnică, la Paris, e în vacanță, se întoarce acasă și pleacă în Italia să vadă. Și se duce la Florența, se duce la Uffizi Pitti. Florența, ai ce să vezi în ea, nu? Și îi scrie maică-si. Maică-si a spus să-mi scrii tot foarte des. Și acum eu vă întreb așa cu toată sinceritatea. Un om care se impresionează de ce vede la Uffizi Pitti, că te duci acolo și n-ai curajul chiar pe o statuie de bronz. Bronzul nu pățește nimic dacă dai cu mâna pe el. Dar tu, parcă din respect pentru opera asta, n-ai curajul să pui mâna pe ea, nu? Ești înfiorat, adică te marchează ce vezi acolo. Și nu e numai Uffizi, că știți foarte bine. Florența este un oraș fabulos. Și umblă în toată Italia și îi scrie maică-si. Dumneavoastră vedeți un politician contemporan făcând același lucru? Se duce în Italia. Dar aș zice că se duce să bea bere, să stea în bermude portocalii și cam atât. Este cutremurătoare comparația. Păi dar e la îndemâna noastră a tuturor. Vă rog să mă credeți că se pot citi scrisorile pe care omul ăsta îi le trimite mamă-si. Nu, mă gândeam la prezent mai degrabă. Păi și asta cred că explică, pentru că altfel vine acasă Ionel Brătianu și discută în dreapta, în stânga, luăm măsura cu tare și măsura cu tare, și alta discută un contemporan care e urmărit de un lucru, e urmărit de îmbogățire, e urmărit de dorința de a avea o casă cât mai grozavă, de o mașină cât mai, cred că se zice, tunată, adică să facă scandal cât mai mare, tărăboi cât mai mare. E o realitate, ne place sau nu ne place. Să știți că eu nu evoc în fața dumneavoastră lucrurile astea ca să ne apucăm să criticăm, că toți românii critică. Da, și din ce am văzut, asta vă spuneam, ce m-a impresionat cel mai mult, revin pe primul loc și m-a impresionat cel mai mult din toate materialele pe care le-am văzut, le-am citit, le-am ascultat, aveți, bineînțeles, și la radio multe interviuri. Da. Nu m-ați lăsat să vă prezint celor care nu vă cunosc, dar poate că așa îi intrigăm și vă caută numele. Cel mai mult și cel mai mult mi-a plăcut și a rămas o constantă, doamna Filiti, bucuria dumneavoastră de a vă prezenta ca româncă, bucuria de a fi româncă, bucuria de a spune că România era de fapt de mult în Europa. În Europa. Și știți unde e treaba ciudată? Că eu după mamă sunt croată, n-am deloc sânge. Da, trăiesc aici, mama mea se simțea româncă, astea sunt lucruri de la sine înțelese. Nu, eu cred că noi trebuie să fim rezonabili. Și știți ce se întâmplă? Dacă ar fi să revenim iar și iar, ceea ce ne lipsește, ceea ce ne slăbește, ceea ce ne fragilizează, este lipsa de informație oferită prin cultură. Adică noi am reușit ce n-a reușit nimeni. Școala s-o batjocorim, informația de după școală, care trebuie să fie permanentă. Eu am 87 de ani și o zi. Și să știți că continui să citesc, continui să mă informez, nu pot să le știi pe toate. Dar am rămas curioasă. Nu e vorba de o curiozitate din asta de bârfă. Cine cu cine s-a încurcat. Nu sub aspectul ăsta. Dar sunt atâtea și atâtea lucruri care merită să fie cunoscute. Din lumea întreagă. Dar să știți că și la noi sunt niște lucruri absolut spectaculare. Credeți-mă. Este toată această cohortă de români, revenind la ei din la Belle Époque, care s-au impus în spațiul românesc, care s-au impus în străinătate,
de la Ion Ghica la 1853, pe care îl avem, bei de Samos, și dacă vă duceți acolo, e o nebunie, e o nebunie. Această insulă modernizată de Ion Ghica. Te duci în Patagonia și dai de spații civilizate de Iuliu Popper. Și acolo găsești bancnote cu chipul lui. Popper este un cetățean român care s-a dus acolo și, ca să spun așa, n-a avut stare. Până nu s-a apucat să croiască drumuri, să facă bancă, să facă locuințe pentru muncitori și așa mai departe, și așa mai departe. Linii telegrafice, linii telefonice, curse de vapoare, mai știu eu ce, un simplu om. A murit destul de tânăr, asta a fost situația. Adică ăștia sunt români care se revarsă din spațiul românesc, nu? Din dorința de a face bine. Sunt multe lucruri greșite în societatea noastră și aș vrea să mă combateți. Dar hai să ne gândim puțin care este reclama, care e propaganda care se face iar și iar prin mass media. Distrați-vă, distrați-vă și iar distrați-vă. Mâncați, că să nu spunem haliți, mâncați cât mai mult asta. Și această insistență pentru trai ușor, pentru raritatea cu care niște oameni profunzi, oameni serioși, oameni care și-au dobândit niște informații, sunt chemați aici și colo, și ai un personaj care este chemat ca un fel de guru al țării, nu? Bun, când e chestionat pe probleme de sport, și de fapt nu pe sport, și numai pe fotbal, și de fapt nu pe fotbal, ci numai pe o echipă de fotbal a țării, zici, bine, hai să-l chemăm. Dar omul îi chema să-și dea cu părerea despre toate. Și atunci stai puțin și te întrebi, dacă ăsta este un reper, păi ăilalți care de o viață sunt juriști, de o viață nu fac decât să cerceteze poziția internațională a României, ăia ce fac? Ălora nu le rămâne decât să se pieptene și să se retragă. De ce sau să se retragă, nu? Păi, revin totuși la bucuria pe care am citit-o pe chipul dumneavoastră în toate interviurile și luminozitatea. Am luat această carte, la fel, v-am găsit pe copertă zâmbind. Titlul, nu știu dacă l-ați ales dumneavoastră sau istoricul Simona Preda. Asta mi-a insuflat din nou dragul și dragostea pentru România, care este o dragoste cu măsură, cum bine ziceți mereu. Nu cădeți nici într-o extremă, nici în cealaltă. Sunteți tot timpul... Fără îndoială. Nu, eu m-am distrat aici, vă spun cu toată sinceritatea. Am trâncănit, pur și simplu. Mi-a plăcut foarte mult cartea și o recomandăm. Eu voiam să știu cum ați fost dumneavoastră, ne întoarcem în copilăria dumneavoastră, dacă sunteți de acord, să înțeleg cum ați fost educată în familie, crescută în familie și apoi la școală, pentru că îmi închipui cumva această bucurie de acolo vine. Acum să vă spun, sunt copil singur la părinți, răsfățată cât în cape în piele, prințesa lui tăticu. Nu m-au bătut niciodată. Tata totdeauna a avut răbdarea să-mi explice de ce trebuie un lucru sau de ce trebuie alt lucru. Și chestia asta mi-a prins. Sigur că un copil cam dă din casă. Ascultă sau aude și ce nu trebuie. Și la un moment dat am auzit eu că ăla sau ălălalt se plictisește. Și mergând pe stradă cu mama, aveam 4 ani, mă uit la ea și mergeam cu ea de mână, ne plimbam pe aici, prin grădina Icoanei. Mă plictisesc. Și mama s-a uitat la mine, numai proștii să plictisesc. Să știți că acum au trecut 83 de ani de atunci, dar eu țin minte. Dacă mă plictisesc o clipă, înseamnă că sunt proastă. Eu nu pot să admit că sunt proastă. Și atunci a trebuit să-mi găsesc ceva de făcut. Să nu vă închipuiți că după ce am devenit matură, n-am scris decât tratate de filozofie. Doamne ferește! Dar am căutat tot timpul să fac ceva. Și am avut mare noroc. De ce? Această armonie din casa mea de copil
sigur că și-a spus cuvântul pe deschiderea pe care am avut-o. Am vrut să citesc un lucru, mama mi-a explicat că nu e cazul. Mama mi-a adus cărți în clipa când a socotit că le-aș pricepe, pentru că merg cu ea pe stradă în sens invers. Trece un domn care probabil avusese o operație foarte gravă și avea pus un plasture cruciș, așa, pe ceea ce fusese nas. Vă dați seama că fusese o operație îngrozitoare. Și sigur, când îl vedeai de la distanță, tot așa eram destul de mică și am început să râd. Și mama, care era o femeie teribil de stăpânită și o pedagogă desăvârșită, și-a pierdut cumpătul și mi-a dat o palmă. Mama să mă pleznească, ce e aia? 2 săptămâni n-am vorbit. Dar când am făcut 18 ani, mama mi-a adus o carte care se numește Râsul, a lui Bergson. Tot ce iese din firesc e de natură să te facă să râzi. Și atunci tu ai avut dreptate că ai râs. Dar spune-i la 5 ani unei puștoaice de-astea. Deci, lucrurile astea, într-un fel, m-au marcat. Și pe m-a mai fost ceva. Eu am avut șansa, în primii ani de școală, să urmez școală Montessori. Asta era o școală foarte, știți, toată lumea urlă, sau foarte mulți copii se satură de școală. Mă scoală de vreme, trebuie să mă duc acolo, nu știu ce se întâmplă, dar eu băteam din picioare mai repede, mai repede. Acolo se întâmpla ceva minunat. O bucurie la școală. O bucurie. Și bucuria asta, să știți că a fost extraordinară. Toate lucrurile erau frumos colorate. Profesoarele toate zâmbeau. Ne spuneau lucruri drăguțe, râdeam. Am avut și șansa acasă profesoarele mele de franceză, cea de franceză era maică catolică și i s-a desfințat mănăstirea, și atunci s-a mutat la noi. A încetat să mai poarte costum de soră și a rămas la dumneavoastră în casă și făceați limba franceză? Și făceam franceză cu ea și ea se ducea și ținea și orele, dar stătea în camera de alături de mine, adică avea camera ei, și mama nu înțelegea niciodată, zice, oare ce faceți voi acolo de râdeți atâta? Că noi râdeam în hohote pentru diverse lucruri. Și am învățat cu ea să pictez pe mătase, să cos nu știu cum, cruciulițe, nu știu ce, și bineînțeles am învățat limba franceză. La ce vârstă ați început să vorbiți limba franceză? Păi primele limbi au fost franceza și engleza. Sigur, vorbeam cu mama, cu tata, dar pe astea le învățam cu Mère Marlene și cu doamna Margaritopol. Aveam 5 ani. Astăzi, cum vi se pare că se întâmplă educația în familia copiilor și apoi la școală? Dacă ați pus așa reflectorul pe creșterea copiilor, cum vi se pare? Sau ce ați aduce, ce le-ați recomanda? Nu știu, ce ar trebui să păstrăm? Să știți, multă blândețe, vedeți? Noi nu înțelegem un lucru. O să vă spun ceva care o să vă șocheze și care nu mi-aparține. Discuția am purtat-o foarte mult. Trebuie să spun că eu am fost măritată cu Manole Filiti, al cărui nume îl port, fiind o mare diferență de vârstă între noi, 27 de ani. Și asta a făcut ca el să fi fost matur în perioada interbelică. Și prietenii pe care și-i-a făcut de atunci au venit cu el până plus minus anul 2000 și la rândul meu am fost primită între acești oameni cu foarte multă căldură, cu foarte multă încredere. Și printre ei trebuie să-l numesc pe Alecu Paleolog și pe Neagu Giuvara, cu care am devenit la rândul meu foarte prietenă. Și în nesfârșitele mele discuții cu Alecu Paleolog, el mi-a spus niște lucruri legate de traiul suportat în pușcărie. Deci să știi că anchetatorul civilizat, calm, care nu te pocnea din toate cele, care nu te înjura din toate cele, care nu spunea lumina să te chiorască în ochi, cu ăla te lăsai înșelat parcă și dialogai.
și scotea mai mult Da. de la tine decât unul care urla. Și prin extensie și păstrând proporțiile, Sigur, da. să știți că Blândețea. și în educația de zi cu zi, dialogul, blândețea, câștigă mai mult decât să zbieri la el. Taci, mă, dracului, lasă-mă în pace, nu mă bate la cap. Când ai 4 ani, când ai 5 ani, întrebi, dar soarele de ce e rotund? Dar de ce? Da. Dar de ce e cald? Dar de ce e frig? Și tu trebuie să încerci pe mințișoara lui să-i dai niște explicații. Eu sunt de acord că te nebunește, dar și această curiozitate e o dovadă totuși de mințișoară, Da, vioaie. care e vie, nu? da. Ori s-a întâmplat ceva, trebuie să credeți. Uite, totuși, eu n-am 300 de ani. Eu nu mi-aduc aminte să fie atât de răspândit acest sistem reprobabil al meditațiilor. Doamnă, părinții mei n-au bani să plătească meditații. Părinții dumneavoastră plătesc lună de lună 6.000 de lei să vă învețe copilașul nu știu ce. Sigur că noi când apărem amândoi în fața unei comisii, situația nu este egală. Dar chestiile astea ar trebui să nu existe. Și de ce există? Eu vă răspund de manualele noastre de istorie. Da. Vă rog să mă credeți că am la activ câteva zeci de mii de pagini scrise, că asta mi-e meseria, nu de deșteaptă sau de proastă, nu? Dar când îți cere să scrii în 20 de rânduri, într-o oră de curs, să descrii al doilea război mondial, să știți că e un lucru foarte greu. Pentru că asta este o conflagrație internațională la care au participat și trebuie să zici, ăia au făcut o alianță cu tare țară. Aia a fost altă alianță. În momentul X s-au încăierat. În momentul Y au venit ăștia care... Adică o schemă, totul foarte... Păi o schemă, dar pentru asta să știți că e foarte scurt timpul, că eu am încercat toate aceste exerciții cerute copiilor care fac istorie, am încercat să le fac și eu. Adică omul de Condei, omul care are scrise cărți, Da. omul care s-a disciplinat foarte mult făcând articole de enciclopedie, că acolo fraza trebuie să fie mai mult decât condensată. Sunt scoase o mulțime de cuvinte parazite, e o întreagă poveste. Și să știți că nu e ușor lucrul acesta. Ori, plus că manualele astea sunt scrise nu totdeauna foarte inspirat. Nu se poate să vorbești de Vlad Țepeș și să spui așa, Vlad Țepeș, erou al filmului lui Coppola și domn al țării românești între anii cu tare și cu tare. Dar, de ce e nevoie de așa ceva să-l fac las că îl fac întâi erou de film, personaj și pe urmă domn al țării. Fraza aia este inutilă. Și e un exemplu, sunt foarte multe, știți? Dar pentru că ați ajuns la punctul acesta al manualelor de istorie și al disciplinei istoria, de ce atâta dezinteres în ultima vreme pentru această disciplină și cum am putea face să le trezim copiilor interesul pentru a-și cunoaște istoria țării, istoria la nivel mai mare? Știți ce se întâmplă? Pentru că e și felul cum o predai. Pentru că și profesorii sunt atât de plictisiți. De ce să fie? Nu știu de ce. Mă întorc la vorbele mamei dumneavoastră. De ce să fie plictisiți? Nu-mi dau seama. O să spuneți că mă laud și să mă combateți dacă mă laud. Eu țin foarte mult conferințe la o fundație, Calea Victoriei și nu știu ce. Și se întâmplă să vină câte o mamă cu un copil sau singură. Doamnă, zice, eu dacă vă aveam pe dumneavoastră profesor de istorie, făceam istoria. Pentru că eu, când prezint ceva, un eveniment, eu îl prezint cu toată însuflețirea, fiindcă eu cred, eu vreau să vă conving pe dumneavoastră
de dramatismul luptei de nu știu unde sau de uimirea, de dilema cutărui conducător, ce face? O ia la dreapta, o ia la stânga. Dă lovitura de stat sau nu dă lovitura de stat? Cum spunea Cogălnicianu. Eu mi-am pus ștreangul de gât. Că nu-i puțin lucru să oprești lucrările, să dizolvi adunarea, să dizolvi Parlamentul. Numai că ăia făceau ceea ce americanii numesc filibusterism. Adică se ridicau, știți că ședințele totuși se țineau într-un orar limitat. Și atunci, ca să blochezi o lege, luai cuvântul și băteai câmpii. Colegul tău făcea același lucru până să irosea timpul. Văzând că n-ajunge la niciun rezultat și erau legi esențiale care trebuiau trecute, nu? Pur și simplu a desființat adunarea și a reușit să facă o serie de lucruri cu Za și cu el, inclusiv lucrul esențial, reforma agrară. Doar că, pe lângă reforma agrară, a făcut și reforma electorală. Și acum chiar o să vă supărați pe mine. Eu sunt partizana, fără niciun succes, mă grăbesc să spun, a votului. Noi îi spunem cenzitar, este impropriu de fapt, pentru că votul cenzitar înseamnă ca tu să ai o avere. Dar hai să spunem vot cenzitar spiritual, în sensul că ar trebui să ai un minim de cultură. Doamnă, nu este admisibil ca eu să merg pe stradă și să o întreb pe baba Dumitra de la Singureni: măicuță, ce s-a întâmplat la 25 decembrie? Să uită puțin la mine, mă gândesc că poate și eu am pus întrebarea aiurea. Zic, știți, mai sunt câteva zile, înainte zic că a fost Ignatu, la Crăciun, maică. Da, măicuță, ce s-a întâmplat la Crăciun? Apoi zice, a înviat Hristos. Ori dacă femeia asta, care alminteri se duce la biserică și să închină și să roagă și cu tare și cu tare și să nu spui geanta jos că e păcat și pierzi banii și să nu faci nu știu ce, să nu speli joia, vine și votează? Pe cine votează? Pe ăla cu gură mai mare, ăla care îți promite marea acusarea și pe urmă declară că a fost o conversație de captare a voturilor, ce faci? Deci ar trebui totuși acest vot restrâns puțin la oamenii conștienți, la oamenii care manifestă curiozitate pentru informare. Și informarea pe care eu o furnizez, asta ține de mine ca profesor sau de mine ca mentor sau de mine ca învățător sau de mine ca ziarist. De ce nu? Să-i o formulez cât mai atrăgător. Dar în momentul când eu inaugurez piațeta, regele Mihai I. Și lângă mine, o ziaristă foarte drăguță. Ne aflăm la intersecția șoselei Chiselev cu strada Arhimandrit Ion Mincu. Pentru că a văzut ARH și a zis, ARH ce poți fi decât Arhimandrit. Da. Bun, și cum facem? Cum spuneați într-un interviu că cel mai greu vi se pare că ajungeți la publicul adolescentin. De ce? Cum facem să... Acum, să știți că dreptatea nu e numai de partea unora, e și de partea altora. E altă societate. Gândiți-vă că noi avem acum acces la informații absolut instantaneu. E adevărat. Din toate părțile. Și sigur că decât să-mi facă teoria Madame Filippi ce s-a întâmplat la 1900 cu o întreagă societate românească care se moderniza, care era o chestie de ambiție, să învețe, să se ducă acolo, să se ducă acolo, parcă e mai simpatic, mai plăcut să mă uit pe TikTok și să văd o pianistă adorabilă care cântă interpretează un concert de Rachmaninov. Rachmaninov e un compozitor foarte complicat, foarte complicat.
Dar eu vă spun și cu toată sinceritatea, n-am de ce să inventez chestia asta. Concertele Rachmaninov le-am ascultat de nenumărate ori, în țară, în străinătate, dar când le-am ascultat cântate de asta, nici nu le-am auzit. Știți de ce? Pentru că a fost singura pianistă din lume pe care am văzut-o stând la pian, cu picioarele dezgolite, că nici nu știu dacă avea fustă. Și atunci pulpele alea goale ale femeii te atrag cel mai mult. Ei, această deturnare ticăloasă a atenției, prin extensie, se operează la toate nivelele. Eu parcă le-aș da o șansă acestor adolescenți și sunt convinsă că ar fi fascinat să vă asculte, de exemplu, povestind așa cum ne povestiți acum. Nu. Eu vreau să rămân cinstită cu dumneavoastră și să vă spun, la un liceu sunt chemată să vorbesc de Alexandru Odobescu. Odobescu a fost o figură foarte interesantă în cultura noastră. Știți foarte bine de ce. În primul rând are cartea splendidă. Da. Cadrul îmi permitea să am cartea în față, să le arăt. Tezaurul, să le spun câte kilograme, cât de mare e cu tare piesă și cu tare. N-a mers. N-a mers. Da, dar gândiți-vă că au fost expoziții internaționale unde ăsta s-a dus. A condus ștandul românesc și am arătat. Și de ce credeți că nu a mers? Fix din cauza acestor tehnologii este deturnată atenția spre lucruri facile, spre lucruri, nu e vorba numai de internet, pulpele foarte frumoase al minter, dar care nu veneau în vedere când trebuia să asculți un concert de Rachmaninov, nu? Dar prin extensie sunt tot felul de prostioare care ne mănâncă timpul. O pisică care se pupă cu o rață, un câine care sare în sensul cozii sau mai știu, niște tâmpenii din astea care n-au niciun fel de valoare. Sigur că nu se poate face de la o zi la alta, dar sunt tot felul de lucruri, poate unele și constrângătoare. Spuneam mai devreme că mi-ar plăcea să vorbiți un pic, nădăjduim că în fața noastră vor fi și tineri, adolescenți, sperăm noi, trebuie să-i aducem forțați, că ar trebui în primul rând să începem din a-i convinge că a existat de pildă comunismul, care a fost o perioadă de mare regres pentru societatea noastră, de pildă, nu? Să știți că lucrul e foarte greu, întâmplarea a făcut ca eu... Aveți perfectă dreptate, doamnă, dar știți ce se întâmplă? Și aici este o nuanță. Vă vine să credeți că au venit unii și au spus, dar noi am vrea să trăim puțin sub dictatură, să vedem cum e. Da, am auzit treaba asta și m-am îngrijorat. Știi care-i povestea? Nu știu. Curiozitatea e bună, asta este o curiozitate morbidă, dar drama e alta, că dacă vreți să scăpați nu mai puteți. Da. Trebuie să așteptați un 89, 90, 91 când s-a prăbușit întregul lagăr socialist. Bun, și care ar fi, din punctul dumneavoastră de vedere, îndemnul către cine? Către ei, către părinților, către profesorilor? Păi părinților au trăit și ei în comunism și unii au trăit mai bine decât vă imaginați, dar eu totuși vă spun, eu refuz să fim albi și negri. Trebuie să căutăm o cale de mijloc și trebuie să ne gândim că ce a fost societatea românească acum 100 de ani, cu bune și cu rele. Ai avut niște oameni ca Blaga, un adevărat geniu, Eugen Ionescu, pe care eu am avut fericirea să-l cunosc și care, numai când te uitai la el, te îndrăgosteai de el, spiritual și drăguț, un om colosal de deștept și cioran, dar distant, foarte distant și vădit, nemulțumit, că te uiți la el așa ca la o curiozitate, ca la o ciudățenie. Și atunci îți plătea cu o distanță care te făcea să-i dispari din cale. Asta este altă treabă. Și oamenii care au trăit sub dictatura comunistă, unde 3/4 din timp ni-l consumam să ne procurăm diverse lucruri. Că era vorba de o bucată de carne, doamnă, mie mi-a murit mama în 1983 și eu n-am să uit goana pentru un sicriu și vă rog să mă credeți că problema nu se punea să fie sicriu lustruit și cu niște bare de metal, nu știu ce.
păcatele mele, niște scânduri întrupate acolo, 4 scânduri care să facă un sicriu. Bun. A sărit toată comunitatea din jurul meu ca să obțin acest sicriu, cu certificatul de moarte al mamii mele. Adică eu nu vroiam din acel sicriu să fac ce? Ce puteai să faci cu scândurile alea? Buni creștini, hai să facem o pomană. Ăla a venit cu o bucată de carne, ăla cu slănină, ăla cu... Și te trezești pe urmă că n-ai focul, trebuie să stai noaptea, să vină cu tare prietenă care trebuie să-și lase nepoțica. Aoleo, dar o lasă acasă, dar știi... Toate poveștile astea. Numai că și în perioada aceea, să știți că au fost oameni care au profitat. Și eu cred că niște elemente care sunt la ordinea zilei și care sunt puse ca o maculă astăzi pe români de toți europenii, cam atunci s-au format pila, hatârul, șpaga. Și atunci, dacă vreau să obțin ce? Dacă vreau să obțin 1 kilogram de carne macră, nu? Dau un ban și ălălalt capătă numai oasele. Și povești din astea care încet, încet ne-au marcat, dar au făcut și diferențe, dacă vreți. Cred că numele de Virgil Cândea vă spune ceva. Sigur, da. Cândea era un intelectual excepțional, dar era și el un om care vrea să mănânce, nu? Și nevastă sa îl trimitea la alimentarea. Stătea la 3 ceasuri, nu găsea nimic și până trecea pe la noi. Și noi în bucătărie, locuind în strada Icoanei, tăiam carne, mai știu eu ce. Și de unde ați făcut rost? Păi i-am dat lui cu tare. Mă, cum ați făcut? O să ziceți, cui i-ați dat? A murit și pot să-l pomenesc, nu? Că, de fapt, meseria lui, până la Revoluție, a fost aceea de ucigaș de pisici, pe care le jupuia de piele și pielea o ducea la cooperativele de făcut mânuși. E vorba de Dan Iosif. Dar, ca să spun așa, în mahalaua noastră și a domniilor voastre nu erau suficient de multe pisici și el probabil că primea o plată foarte modestă, nu putea să trăiască din asta și atunci se specializase în ceva foarte rentabil și anume ne procura o sticlă de whisky, un cartuș de Kent, o bucată de carne macră și așa mai departe și așa mai departe. Și la un moment dat, noi fiind foarte prieteni cu profesorul Cândea, l-am pus și pe el în sistemul acesta. În sistemul acesta, da. Și poți să vii în șir, că acum toți au murit, încă 4-5 care erau doctorul Piții Vasiliu și mai știu eu care. Dar Piții Vasiliu avea și un avantaj, fiind medic de copii, era foarte prețuit de notabilitățile comuniste și atunci avea 2 sticle de vin înfundat, care îi se dădeau pe lună. Și una din sticle ne-o dădea nouă. Contra ce? Contra rației de carne pe care o aveam, care nu mai era o rație de carne, era o bucată de cârnat, pe care noi nu-l mâncam, dar el îl lua pentru cățelul lui. Și atunci cârnat contra 1 kilogram de vin. Da. Ca să avem... Deci astea nu sunt mituri, nu sunt legende, nu sunt povești. Nu, le-am trăit. Da. Și când le spui ăstora, că de asta am evocat aceste lucruri foarte concrete, nu? Nu mai spun de literatură. Eu l-am adus pe Solzhenitsyn, vă spuneam că eu, după mamă, sunt croată. Și mă duceam când și când la neamurile mele de la Zagreb. Și ăia trăiesc Tito, adică aveau magazine deschise ziua și noaptea. Mătuși mea se ducea, catolică exagerată fiind, se ducea la nu știu ce slujbă de la 5 dimineața și când se întorcea, ne aducea cornuri calde de la patiseria din colț și ziarele franțuzești din aceeași zi.
Noi citeam la 6 luni odată un Figaro sau un Noi nici Paris acum nu Match. citim zilnic. Vă dați seama că nu ajung. Bun. Deci erau niște lucruri pe care ăștia acum refuză să le înțeleagă. Dar cum este? Cum este? Păi zic, uite-te, asta era formula. Ai grijă ce-ți dorești, da. Asta era formula și acum să spui că îți dorești totuși să trăiești puțin în dictatură, înseamnă să fii irresponsabil. Și știți ce se întâmplă? Faptul că sunt atât de indiferenți, faptul că fac o emisiune interactivă la un post de televiziune și moderatoarea mă întreabă, doamnă, concret, e vorba de câțiva ani buni, dar iată că acum lucrurile s-au apropiat primejdios de mult. Dacă suntem atacați, ce facem? Păi zic ce am făcut totdeauna, că oamenii tineri pun mâna pe armă și noi ăștia care am îmbătrânit, avem grijă, pregătim pansamente pentru răniți, ajutăm în felul ăsta, gătim, mai știu eu ce putem face. Și fiind de emisiune interactivă, sare un tânăr, cine-i baba asta? Și o caută moartea pe acasă și vine să-mi spună mie ce să fac. Ce-a făcut țara asta pentru mine? Ce-a făcut țara pentru tine? Să știți că eu nu-mi pun niciodată problema, pentru că acest făcut al țării se împletește și cu ce am oferit eu. Am fost un școlar bun sau am fost un derbedeu, de care o școală întreagă n-a știut cum să scape, un blestemat care am făcut numai mizerii părinților, școlii, societății în genere. Și ce am câștigat? Adică lucrurile astea eu le-aș restrânge la un singur termen, doamnă, și anume educație. Dar o educație bine făcută. Și vedeți dumneavoastră, la noi e un sistem primitiv nenorocit. Eu sunt astăzi la guvernare și dau niște legi. Mâine plec de la guvernare și vin ăilalți rad totul. Și o iau de capul. Fiecare ministru al învățământului a venit cu altă idee. Nu se poate. Chiar dacă fiecare își are poate și partea ei bună. Dar eu dacă am un copil în clasa 1-a, eu nu știu cum îl voi scoate. Da. Îl voi scoate cu școală de 10 ani, de 12 ani, cu examen de baraj, da. Să vor ține în seamă notele pe care le-a luat în tot liceul sau numai pe ultimul trimestru? Sau va da examen? Va da examen, nu va da examen. Iorga, nu mai discutăm cât a fost de mare. La un moment dat este ministrul învățământului. Și el zice, nu sunt de acord. Eu desfințez și cât a fost ministrul a reușit, desfințez bacalaureatul. Da. De ce? Pentru că el a dat examen și n-a ieșit primul. Pentru că nu vă supărați. Eu am fost șefă de promoție, tot ce puteți să spuneți despre mine, dar eu la matematică eram clay. Și în tot liceul pe care l-am făcut, cu chiu cu vai, acum la bătrânețe, dacă mai fac un coșmar noaptea, odată la 3 ani, sunt la tablă la lecția de trigonometrie sau mai ales la algebră. Gata, asta este. Da. Dar asta nu înseamnă repulsia mea pentru tot ce ține de matematică. Dacă aș ajunge ministru, nu mi-ar trece prin cap. Să scoateți din să scot materia, trebuie să ții echilibru, că ea nu poate să fie chiar tufă la subiectul ăsta. Deci și implicarea profesorilor e foarte importantă, dar în momentul când sunt atâția profesori care dau examen de calificare, de titularizare și ia la matematică, el profesor de matematică, și ia nota 2,50, eu l-aș scoate din sistem, cu toată politețea. Domnule profesor de matematică, nu ești făcut să fie așa ceva. E clar că... Dar vă mai întreb ceva. Credeți că omul acesta când se duce să dea examen nu știe deja că e de nota 2? De ce se mai duce? Păi fiindcă nu știe să fie altceva decât profesor. Pe urmă,
acest obicei ca toată clasa, părinții de fapt să se adune, ce îi cumpărăm doamnei profesoare, domnului profesor. Adică cum? Îi luăm o cruce de aur, dar știi că a ajuns aurul 100, cât? Gramul. Și tot discuții de felul ăsta. Păi în momentul când eu aș primi o cruce de asta de aur, un inel sau o geantă de 3000 de euro, în fața lor, eu îmi pierd absolut orice prestigiu, nu? Deci e o moralizare a societății care nu se face decât prin educație, dar printr-o educație foarte serioasă, foarte severă și aș zice, nu vă supărați că vă spun, și cu elemente punitive. În momentul când eu am prins un profesor din ăsta care a luat de la școală, de la clasă a 7-a B, de la nu știu ce liceu, un obiect de tipul ăsta, scos din învățământ. Nu îi reduci cu 15% pe 3 luni de zile leafă. Sistemul e aproape generalizat și eu, de exemplu, sunt un părinte foarte modest, care nu am bani. Pentru mine mi-e foarte greu să cotizez acolo, nu? Da. Ori e o chestie de demnitate a profesorilor, o să ziceți, păi sunt prosalarizați. Sigur că sunt prosalarizați, dar uite, am să vă spun un lucru. Undeva în țara asta mi s-a năzărit mie să mă ocup de un copil de la clasa 1 până la liceu, nu-i nevoie să-l cunosc. Discut cu Direcția de Protecție a Copilului, adică eu să-l susțin materialmente cu tot ce are nevoie. Da. Ustensile de-astea de școală, de sigur, da, îmbrăcăminte, cu tare, nu știu ce. Dar am avut o singură pretenție. Părinții să nu fie fumători. Doamnă, dacă i-aș fi înjurat de mamă, cred că nu erau așa de scandalizați. Păi cum, doamnă, dar lumea e nefericită și atunci fumează. Păi tu fumezi, dar nu fumezi pe gratis. Banii care îi arunci pe acele țigări nenorocite, care și minează sănătatea, banii ei ar trebui să-i întorci către copil. Da. Deci, vedeți, mentalitățile nu se pot schimba de la o zi la alta. Sunt eu mâine ministru și dau niște dispoziții de le sar capacele tuturor. Nu se face chestia asta. Dar ceva ce a promis un președinte, dar lucru bine făcut. Adică eu dacă fac un manual de istorie, îmi iau răspunderea, sau dacă prezint o lecție de istorie și dau drumul la o muscă, în sala aia se aude numai musca, că toată lumea e cu ochii la mine. Sigur că e foarte solicitant. Eu trebuie să am tot timpul elemente de curiozitate, de neașteptat, de ceva care să-i atragă. Și poate că nu-i atrag din prima clipă, dar mă strădui. Îmi pare o situație cam fără ieșire. Cam fără, aveți perfectă dreptate și eu nu știu ce se întâmplă. Vreau să cred că încet, încet ne îndreptăm, dar să știți că mai e ceva. Pentru Dumnezeu, e nevoie de puțină continuitate, Doamnă. Nu se poate, când ai avut de la Revoluție 32 de miniștri ai învățământului, eu nu discut capacitatea niciunuia. Poate că toți au fost bine intenționați. Poate că toți au știut și au dorit. Dar ce a ieșit așa un vălmășag, vă spun, bagi un copil în clasa 1 și nu știi cum îl scoți din școala asta. Ce facem? Iar manualele, cel puțin astea de istorie, sunt greu de digerat. Și aș fi tare bucuroasă dacă ați abordat tema asta iar și iar, dar nu mi-a politeții. Mă uit acum să ițește așa în societatea noastră un personaj care se pricepe la economie foarte bine. Dar omul ăsta este un... Cred că e o creație a dictaturii sau... E un om needucat. Își dă seama, el are o putere economică remarcabilă în spate și la un moment dat am fost cu el undeva la o masă. Eram 8 persoane. I s-a indicat locul respectiv să stea acolo.
a venit încruntat, n-a dat bună ziua, nu s-a prezentat și a început să mănânce. Asta cu ochii în farfurie, a plecat fără să zică bună ziua. Lipsa asta totală de elementară politeță, pentru că dacă îmi spunea că se numește Stan Păpușă, eu îi spuneam la rândul meu că mă numesc Georgeta Filitis și mai erau încă 6 persoane, asta nu însemna că creez cu el o apropiere, o intimitate sau mă duc să-i spun, dom'le, dă-mi și mie, nu știu ce, un colac. Nu. Era o treabă de socializare temporară. Dar s-a uitat așa, absolut scandalizat. Stau eu cu tâmpiții ăștia și nu eram chiar tâmpiți, că, mă rog, era o adunare, dacă vreți, foarte elevată. Și pot să vă dau exemple din societatea românească nespus de multe. Oamenii când ajung la un anume grad, la un anume nivel decizional, e director, e ministru, e nu știu ce, devine încruntat. Politețea și zâmbetul, care nu poate să fie totdeauna foarte sincer, dar care îngăduie comunicarea. Ori la noi, ca regulă quasi generală, să fii încruntat, să fii distant, știi cine sunt eu, nu merge treaba asta. Eu cred că noi, dacă am fi politicoși unii cu alții, am rezolvat mai mult de jumătate din conflicte. Pe urmă să stăm să ne gândim un lucru, obiectiv. Mie plântuța asta îmi place teribil de mult. Peste 2 săptămâni, dumneavoastră sunteți schimbată cu doamna. Păi asta a fost planta ei, o daud, naibii. Nu, planta trebuie să rămână acolo, că e absolut minunată. Și prin extensie, această continuitate, uite, acum e un guvern interimar, se duce. Dar poate guvernul ăsta interimar a luat niște măsuri care să vădesc benefice pentru dumneavoastră ca cetățean, pentru ăla ca migrant, pentru ăla ca nu știu. De ce să le anulez? Păi le anulez fiindcă sunt făcute de cutare. Da. Și nu mai terminăm cu povestea asta. De ce? Tocmai pentru că nu suntem educați. Și în sinea mea vin acasă clopotind de furie. Bă, ăla a luat o măsură, toată lumea o admiră. Că uitați-vă dumneavoastră, scena politică actuală. E un personaj care a venit din provincie și care crește în aprecierea noastră pentru că vorbește foarte rezonabil. Iar acolo, în provincie unde a stat, duceți-vă în județul ăla și o să vedeți că aveți senzația că nu sunteți în România. Deci se poate. Se poate. Pentru că poți să fii un gospodar care îl motivezi pe ăla, care te duci și măsori distanța dintre pietrele cu care s-a pavat piața principală. Păi zice, nu trebuie să fie de 9 mm, trebuie să fie de 7 sau viceversa. Poți să te legi de el, să zici nu știu ce și în același timp să oprește undeva unde n-are voie. Da? Zice, eu mă opresc puțin. După 5 minute îl cheamă poliția. Să știți că vă ridicăm mașina. Deci este egal cu toți cetățenii din urbe și chestia asta, uite că e România profundă care îl taxează și îl taxează pozitiv. Da. Că la urma urmei vine din provincie, nu-l știe nimeni, nu știu ce și uite-l cum se ridică. Și asta este dovada că România profundă va învinge. Dați-mi voie să fiu totuși optimistă, dați-mi voie să cred că și această rătăcire a noastră, să mergem după persoane care n-au avut decât niște cuvinte sfărăitoare cu ele, fără nicio acoperire, încet, încet vor ajunge la lada de gunoi a istoriei, știți? Dar dați-mi voie totuși să insist iar și iar pe educație, dar nu orice fel de educație. O educație înțeleaptă, un dialog al meu cu domnia voastră foarte sincer. Și
al meu. Prin extensie, toată lumea care se exprimă în public, nu? V-aș întreba cum ar fi școala ideală pentru dumneavoastră, dacă tot am ajuns în punctul acesta, la educație, care se pare că... În primul rând, cum îți alegi meseria? De la dascăl, da. Vedeți că e foarte greu. Vine o ministreasă și desfințează școlile profesionale. Și sunt foarte multe... Asta mi-e greu să pledez pentru inteligența și dibăcia românilor. Dar vedeți dumneavoastră, între a face o școală profesională, un băiat de la țară sau un băiat dintr-un târgușor și să ajungă un foarte bun sudor, un foarte bun matrițer sau eu știu ce altă meserie, ceasornicar, cizmar, să adună toată familia, îi dă niște bani, câteva mii de lei și preferă să facă o facultate. Și atunci îngroașă numărul absolvenților de facultate, care sunt foarte prost pregătiți, dar el are studii superioare. Ba mai găsește și unul care îi face teza de licență. Se mai duce și la doctorat. Și se mai duce și la doctorat. Și pot să vă mărturisesc ceva? Eu am pus o întrebare la care a zis, cum, da, e libertatea de exprimare. Știți ce se întâmplă, doamnă? Între libertatea de exprimare și anarhie trebuie să facem clar deosebirea. În momentul când eu întâlnesc pe internet o reclamă, fac teze de doctorat. Eu n-am întâlnit, ați întâlnit? Eu am întâlnit și eu m-aș duce imediat pe firul personajului și așa l-aș taxa că i-aș descuraja pe toți ceilalți. Nu se poate. Chestia asta nu se poate. Vedeți, și instituțiile trebuie să-și facă, adică apar tot felul de dezvăluiri care sunt de-a dreptul scandaloase. Sunt instituții care au... Mă duc la primăria dintr-un oraș de la Dunăre și orașul e mititel, dar funcționarii acolo sunt 70 și între altele sunt 7 secretare. Și instituția mai are și altceva de făcut decât cafele și ce face o secretară, nu? Zice, nu e pe fișa postului. Și ale 7 muieri stau bine mersi și discută între ele și nu fac nimic. E nevasta șefului de post, nevasta cu tare, neveste. Da. Vedeți? Când ai mentalitatea asta să căpușezi statul tot timpul și tu nu vrei să faci de fapt un lucru foarte agreabil, fiindcă ce li se cerea lor era o treabă mai mult decât atrăgătoare să înregistreze cărți primite. Dar totuși o să ziceți ce-i de făcut, pentru că lucrul să știți că se agravează de la o zi la alta. Dacă vă trece prin cap să faceți o donație, mă refer la obiecte. Mie, dacă aș fi directoarea de școală, de muzeu, de nu știu ce, dacă mi s-ar face de către cineva o donație, aș fi foarte fericită. Pentru că asta îmi îmbogățește patrimoniul, nu? Pe care pe urmă le expun. Nu. La noi încep niște mormăituri și niște... De ce? Pentru că trebuie să înregistreze. Pot să vă dau concret. Da, zice, ați făcut inventarul cărților pe care vreți să mi le donați? Fiindcă, deși are biblioteca acolo, și e datoria bibliotecarului, nu? Nu, să-i fac eu o listă. Păi zic, stai puțin, dar lucrezi după clasificarea zecimală? Și adică cum? Dar ea e bibliotecară și nu practică clasificarea zecimală. Păi atunci ce face? Și trebuie să vă spun că am adus și cărți din străinătate. Că e o situație dramatică, biblioteca a fost arsă, a fost a brătienilor în 57, Ghiculeștii, brătienii, roseteștii, toate cărțile de la conacele lor
țăranii le-au scos afară la dispoziția activiștilor de partid și le-au dat foc. Și acum bibliotecile alea încercăm să le remobilăm cu cărți din epoca aceea, nu? Da. Cum faci? Le înregistrezi tu, dar zice, ne le puteți aduce, nu? Păi mă, dar zic, voi aveți acolo o mașină, nu puteți să trimiteți mașina de 3 ori? Da. Păi vedeți, da, într-o țară în care s-au ars cărțile, bine, greu să ăla a fost un moment, cum să vă spun, dramatic, dar Da. care a avut locuri. Ce să vă spun, că țăranii, ani de zile după incendiu, erau toți cu niște opingi foarte plăcute, făcute din coperțile cărților. Da. Bun, astea au fost momente dramatice din istoria noastră, dar trebuie să ne revenim. Știți de ce? Nu ca să fim tineri și frumoși, ca să fim oameni puternici. Puternici spiritual, nu maciste, că nimeni nu ne pune acum să cărăm, eu știu ce. Ori lucrul acesta nu se realizează decât printr-o educație inteligentă. Și să știți că trebuie totuși, este reușita pretutindeni s-a făcut numai și cu elemente coercitive. Adică în momentul când tu te-ai apucat și de-abia s-a zugrăvit poșta din Dacia, prea bine știută, nici nu s-a zugrăvit bine și tu te-ai apucat și ai făcut grafiti pe ea. Pictură stradală. Nu-i pictură stradală, e un nenorocit de porcușor acolo, nici măcar nu-i frumos. Și atunci nu-i nevoie să-i pedepsești pe toți, pedepsește-i 2 sau 3 de ăștia și îi descurajezi pe toți ceilalți. Da. Nu? Și puțină severitate. Ați spus un lucru foarte important acesta că ar trebui să ne revenim pentru a ne căpăta forță spirituală. Absolut. Nu prea ne gândim la asta. Suntem destul de șubreziți. Foarte șubreziți suntem. Foarte șubreziți. S-a văzut și lucrul ăsta și pe urmă, cum să vă spun, bun, din secolul XIX masiv, de la sfârșit de 18, noi ne-am orientat către Europa. Dar dumneavoastră să știți că noi am fost totdeauna o țară europeană și prin limbă și printr-o mulțime, prin elită. La 1690 și ceva să tipărea o carte a unui român la Paris. Adică nu e puțin lucru ăsta. Pe urmă să încheie niște contracte de toate felurile, cu Anglia, cu Franța, cu statele germane. Duceți-vă în arhivele din Italia, în orașe mititele, nici nu ți-ar veni să crezi, nici n-a auzit lumea de ele, și în arhivă dai de niște documente românești. Te duci pe insulele grecești, în Schiros. Nu știu dacă aveți idee unde e Schirosul, e așa, în mijlocul Mării Egee. Și găsiți corespondență care îl privește pe Alexandru Ipsilanti, ăla care n-a oprit asasinarea lui Tudor Vladimirescu. Adică suntem un popor foarte european. Și Talleyrand, despre care se poate vorbi la nesfârșit. Dar un lucru trebuie să-i recunoaștem, că era un deștept. Și Talleyrand, ministrul lui Napoleon I, spune un lucru. Centrul de greutate al Europei se află la Dunărea de Jos, în Principate, pentru că acolo sunt drumurile care se încrucișează, să merge spre mare, e Dunărea, să luăm aminte la acest teritoriu în emergență. Și asta o spune în vremea lui Napoleon I, deci în prima parte a secolului al XIX-lea. Și lucrul eu cred că este valabil. Ori nu mergi către Europa de care ai aparținut tot timpul. Ce te așteaptă? Adică trebuie să ne gândim viața, nu poți să-ți reduci viața numai la a mânca, a elimina, a petrece și iar a petrece. Da, de fapt despre asta cred că e vorba. Tot interesul nostru astăzi este pentru loazir, pentru a ne distra. Păi loazir, dar aș zice, eu, poate că, la mie nu mi-e rușine să spun, o carte bună
este cel mai bun loazir pentru mine. Pentru dumneavoastră. Ascult o partită de Bach, o ascult la orga de la Mülheim am Main. Dar parcă suna mai bine la orga cealaltă de la Freiburg. Asta mi-a sensibilizat urechea. O să ziceți, spune, toată lumea e melomană și nu știu ce. Dar pot să-ți placă alte lucruri. Cum să nu... Am prieteni care s-au dus și au precipitat călătoria acum la Roma. Știți de ce? S-au dus la Biserica Santa Maria Maggiore să vadă mormântul papei. Și mi-au telefonat de acolo. Tot vroiam noi să mergem în Italia, că acum am venit și suntem bucuroși pentru că n-am așteptat deloc. Imediat am spus că vrem să ne înclinăm acolo și gata. E un moment spiritual? Te gândești la ce a făcut Papa, bun și rău pe lumea asta, nu? Da. Ori, vedeți, și televiziunile și domniile voastre cu aceste podcasturi, dacă discuția dintre noi dă de gândit la 3 sau 4 persoane în spațiul bucureștean sau spațiul românesc chiar, eu cred că trebuie să ne socotim mulțumite, nu credeți? Ba da, voi spune ca dumneavoastră, da. Ați vorbit despre politețe, mi-ar fi plăcut să ne mai vorbiți și despre caractere și cumva în contextul prieteniilor pe care le-ați avut și despre politețe, dar și despre familie, în contextul prieteniilor pe care le-ați avut cu alte mari personalități ale noastre, Alexandru Paleologu, Neagu Giuvara, Ion Rațiu, Corneliu Coposu. Să vă spun, nu, eu pe Rațiu nu l-am cunoscut, soția lui venea foarte des la noi, pentru că soțul ei era teribil de ocupat, făcea o politică fără șansă, mă rog, da. Și atunci am pierdut, nu? Ne spuneți. Nu, dar trebuie să fim și realiști. Și realiști. Doamnă, să știți, pentru că și ce s-a întâmplat în 89, dumneavoastră vedeți că noi reluăm mereu și vinovățiile până când vor dispare toți vinovații pe cale biologică, nu al minte. Și lucrurile, sigur că au stat cum au stat. Eu am un prieten ziarist grec care a scris o carte cu titlul interogativ, Se întorc roșii. Era reporter la București, exact în momentul Revoluției și sigur că a văzut o serie de lucruri, s-a lăsat și el înșelat de 60.000 de morți la Timișoara și toate poveștile care au fost atunci. Toată lumea asta pe care vă spuneam, eu am cunoscut-o prin bărbatul meu, de aceea am precizat diferența de vârstă, ca să înțelegeți că ăștia, toți prietenii lui m-au adoptat și Neagu și cu Alecu, chiar cu ei am devenit așa foarte apropiată, eu rămânând foarte curioasă. Curiozitatea, sigur că atingea și puțină bârfă. Și atunci bărbatul meu se enerva, zice, eu vă las în pace, să ducea la etaj și să culca. Și eu stăteam până la 1, la 2 noaptea cu Alecu Paleolog, care putea să povestească niște lucruri fabuloase. Indiferența pe care a manifestat-o, pe care și-a impus-o în pușcărie, avea o singură pereche de ciorapi, se rupseseră de mult și călcâiele erau așa cu găuri. Și cu ce să le acoperi? Dar cu Neagu am rămas în excelente relații până cu 3 zile înainte de a se stinge. Dar știți, domnul Coposu, la noi se juca bridge. Și asta însemna că în ultima vinere a lunii se adunau mesele de bridge. Eu nu știu să joc nici popa prostul. Deci eu eram pe post de sufragioaică. Nu vreau să le cobor morga brigiștilor, dar erau foarte interesați și de ce se pregătea la bucătărie. Și atunci la bridge, știți, se joacă și iese la un moment dat, e unul de mână moartă. Și ăla ce-ți facă? Venea la mine și stăteam de vorbă. Și ăla care venea, din când în când era domnul Coposu.
A fost singurul din anturajul bărbatului meu care a păstrat așa o distanță. Ceilalți toți mi-au cerut să ne tutuim, cu toate că eu puteam să le fiu copilă, dar această distanță pe care domnul Corneliu Coposu a păstrat-o n-a însemnat o distanță și a discuta. Ori pe mine m-a curiozitat teribil cum a suportat pușcăria. Doamnă, să stai 17 ani în pușcărie și într-un regim, nu ca în Suedia. Eu vă doresc să mergeți în Suedia și printre lucrurile pe care să le solicitați, cum le vreau să vizitez o pușcărie. Că eu când am obținut treaba asta, mă grăbesc să spun că eu sunt după mamă croată, dar bunica mea maternă era suedeză. Și atunci când mă duc în Suedia, dacă vreți, hai să-l socotim regim de favoare. În sensul că, vorbind cu un văr de acolo, am putut să mă duc să vizitez o pușcărie. Zic, tu-ți bați joc de mine, ăsta e mai bun decât un hotel, cum adică? Pentru că acolo ai făcut ceva și te bagă la pușcărie sau ești pasibil de a face pușcărie, dar n-au spații de ajuns. Și îți trimite o scrisoare informându-te că îți amână detenția cu 3 luni sau un an de zile până se eliberează un apartamențel care are grădină, care are... N-a fost cazul domnului Coposu. Și n-a fost vorba numai de faptul că stătea într-o celulă cumplită de ciment și trebuia să stea în picioare nu știu câte ore pe zi și nu știu ce, dar au fost bătăile îngrozitoare, torturile. Și atunci mi-am permis să-i pun această întrebare, cum ați rezistat? Știți de ce? La începutul discuției vă spuneam că mama mi-a dat unica palmă pentru care și-a cerut scuze până în ziua morții și eu n-am vorbit 2 săptămâni. Atât de șocat am fost și să nu vă închipuiți că mama m-a pocnit să-mi iasă capul din țâțâni. Doamne ferește! Și dânsul mi-a spus un lucru foarte interesant. M-am educat în așa fel încât nu mai simțeam durerea fizică. Și dumneavoastră vă dați seama că la pușcăria comunistă durerea fizică era calculată să o simți paroxistic. Dar evocând lucrurile acestea la studenții care întrebau cum a fost sub comunism, să știți că nu le făcea plăcere. Hai, Doamne, dar au fi făcut ăla ceva, că nu l-au băgat degeaba la pușcărie. Eterna exclamație, nu? Eterna replică. Adică toată falsitatea acestui regim pe noi ne-au scos din case ca să se așeze ei. Eu sunt de acord să fiu egală cu dumneavoastră și împărțim amândouă aceeași modestie, aceeași sărăcie, aceeași lipsă. Dar în momentul când apar magazine cu circuit închis pentru domnia voastră și pentru mine îmi dă o bucată de cârnat care e rația de carne și ultima dată în 86 sau 87 mi-aduc aminte că n-au mai avut nici hârtie în care să-l împachetăm și totuși erai îmbrăcat cuvincios așa și veneai cu bucata aia de cârnat în mână dacă nu te gândisești să iei de acasă ceva, un ziar sau știu eu, în care să-l împachetezi. Lucrurile astea sunt absolut dureroase. Dar știți ce mă deranjează pe mine? E lipsa noastră de ambiție, doamnă. Pentru că noi ne lăsăm așa, ne lăsăm copleșiți. Mi-e mult mai ușor să mă gândesc tot timpul la ce îmi spune o voce absolut ciudată, că nu contează decât țara și Dumnezeu. Bun, țara și Dumnezeu, dar trebuie și eu să fac ceva în chestia asta. Nu pot să aștept numai să-mi dea țara și Dumnezeu. Dumnezeu o să aibă grijă de tine. Dar și eu trebuie să am grijă. Adică
Dumnezeu mă vede și eu trebuie să am senzația că există Dumnezeu. Dar pentru asta nu trebuie să fac ceva? Ori lumea asta nu s-a gândit și pe mine mă sperie numărul foarte mare de oameni, din care unii foarte cultivați, care agrează această formă comodă. Lasă că îmi iubesc țara, că iubirea asta n-am cum să o măsor cu șublerul, nu? Și are grijă Dumnezeu de mine. Nu se poate. Nu se poate așa. Și, pe de altă parte, hai să fim rezonabili. Cu emisiunea care o faceți dumneavoastră, cu conferințele care le țin eu, cu cărțile frumoase pe care le scrie la editura Corint. Scot acum niște cărți pentru copii. Sunt desene animate cu un text foarte simplu despre Ana Aslan. E un pisoi care se duce să întâlnește cu Ana Aslan. Treaba e delicioasă, câteva pagini de text și niște desene absolut delicioase. Nu se poate să nu-i cucerească pe copii. O sumedenie de desene animate. Dumneavoastră vă gândiți că nu sunteți totuși de 100 de ani. Nu se poate să nu vă amintiți de Tom și Jerry. Nu se poate să nu vă amintiți de Baghera. Toate filmele astea au fost înlocuite cu niște porcării de o violență, oamenii își dau cu pumnul între ochi și sar scântei. Filmele pentru maturi sunt toate, iar așa, cu extraterestri, cu Godzilla, cu tot felul de magaoi care năvălesc peste noi. Unde-i frumusețea? Unde-i dialogul între doi oameni? Nu tot așa să se croiască, să se pocnească, să se înjure. Și stăm și ne întrebăm de ce s-a ajuns la chestia asta. Este o escaladare a urâtului pe care eu nu înțeleg. Nu înțeleg și totuși ăștia sunt factori de decizie, ăștia sunt oameni care ar putea să blocheze. Nu, păi nu interesează dacă dau un film de asta cu o idilă. Păi, sunt atâtea idile splendide. Și în loc de astea, sunt filmele de mare violență. De ce? Da, ați iarăși un lucru mare, escaladarea urâtului. Trăim în niște vremuri, păi da, dar eu mai de mult, belle pop, nu? Trăim de la frumusețea îmbrăcăminții, de la frumusețea decorării casei, da. Nu? Mi-am notat aici că aș vrea să ne lăsați niște recomandări de cărți, dar nu pentru niște recomandări de cărți formatoare pentru adolescenții de care ziceați că nu... că nu știți, eu trebuie să vă mărturisesc cu o anumită umilință. Din când în când eu am prieteni care, cum să spun, țin contabilitatea proeminenții mele publice. Și atunci vin la mine și uite mă ce bine să vorbește despre tine. Nu te înjură nimeni, pentru că și asta e o chestie. Ne dăm drumul la gură pe WhatsApp, pe Facebook, pe nu știu ce, necontrolați, vai, fără să mai ținem seama de semne diacritice, de gramatică elementară, de pronunțarea unor cuvinte care sunt numai pe garduri. Asta este altă treabă. Sigur că îmi face plăcere să știu că o apariție a mea în public lasă o impresie bună, nu? Și eu, să știți că mi-am aruncat ochii pe comentarii, nu-i așa? Interviurile dumneavoastră și absolut și sunt foarte încântată și să știți că nu e o treabă căutată. Dar mie mi se pare că a te plânge și a începe și eu să spun, păi ministrul ăla să vă spun eu ce a făcut. Păi nu mai terminăm cu treaba asta și nu ajungem nicăieri. Bun, dar această lipsă de educație a oamenilor, de a-și da drumul, de a spune tot, să știți că asta nu-i democrație și lucrurile astea ar trebui puțin restrânse. Așa cum postul de televiziune la care vă spuneam când cineva din public, un tânăr a zis, da, baba asta o caută moartea pe acasă, să știți că l-au urmărit și i-au tăiat contul. Păi, da. Totuși, și problema nu era că eu am fost jignită, dar e ca idee, ca mentalitate. Adică tu ești un cetățean al României care n-ai nicio datorie față de țara ta să-ți dea.
De ce să-ți dea? Da. Că ești tu frumos? Nu? Să știți că, vă spun și revin obsesiv, totul să reduce la educație. Dar, din păcate, și educația asta trebuie făcută de oameni care se pricep. Care se pricep. Ne spuneți așadar niște titluri de cărți pe care le citați când erați adolescentă sau pe care adolescenții ar trebui să le citească, indiferent ce ar vrea să facă, că se vor duce să se facă brutari sau politicieni sau profesori, n-ar trebui să lipsească din bagajul lor, ca să nu mai fie atât de șubreziți spiritual. Să știți că e foarte greu, pentru că lectura a încetat să mai fie. Eu cred că am mult, 15% din tineri citesc. Și ăia sunt numai din familii de intelectuali, cu mama, cu tata, cu bunicii, care cam stau cu joarda pe ei. Citesc și ei unii lângă alții. Și citesc, dar nu mai citesc cu plăcerea cu care citeam noi. Sigur că o să spuneți, păi nici nu prea aveam altă ocupație, nu? Acum vine vacanța de vară. Cred că e un mod frumos să-ți petreci o bucățică din timp citind. Da, dar gândiți-vă care este tentația pe care mie mi-o oferă televiziunea. Și nu e postul X sau toate posturile. Distracție. Deci eu mă duc la mare și mă distrez. Știți cum mă distrez? Urlă muzica, că nu poți să stai acolo. De dansat, dansează toată lumea, cât mai vopsită, cât mai sulemenită, cât mai botoxată. Și fetele astea nu se uită. Nu se uită cât de urâte sunt. Cu ghearele alea de 3 centimetri, fiecare gheară de altă culoare, se întâmplă ceva. Este inestetică povestea. Da. Apropo de urățenie, a coborât de la felul cum ne îmbrăcăm, cum ne machiem. Totul este făcut ca eu să atrag atenția. Dar nimic din emisiunile de televiziune nu pledează spre mobilarea creierului. Pentru că eu pot să dau cu vopsea de la Maybelline sau de la nu știu unde naiba, pe zigoma, pe obraj, să-mi fac cârlion și nu știu de care, să mă rad în cap, că și asta ar fi o modă, femei rase în cap, sunt câteva în lume, nici n-aș mai fi originală. Dar nimeni nu se gândește să facă emisiuni sistematice, pentru că până la urmă, tineri sau bătrâni, ceva din maimuță a rămas în noi. Și eu văd un lucru la dumneavoastră și limit. Și depinde de dumneavoastră ca lucrul ăla să fie de calitate sau să fie o porcărie. Adică în momentul când îmi aduci pe ecran o făptură, o femeie care îmi dă indicații de modă și ca eu să o țin minte cine e, are la sub braț o găină, un cocoș sau o găină. Păi da, zice, asta e marca ei. Și îți face teoria că cu tare rever trebuie să fie de 3 cm, nu de 4. Iar ăla și-a făcut de 5, deci e afară din modă. Nu se poate, Doamnă. Totuși suntem ființe omenești, suntem ființe gânditoare. Și cred că dacă aceste emisiuni educative, într-un fel, ar fi precumpănitoare, făcute cu foarte multă artă, ca să fie și atrăgătoare, să nu fie plictisitoare, cred că încet, încet, nația noastră s-ar îndrepta. Dar nu există. Vă vine să credeți că în perioada interbelică se țineau conferințe. Nu încăpea lumea în sală, stăteau și afară, pe stradă. Sigur, a apărut televizorul. Și televizorul e o armă redutabilă. Și mai avem și foarte multe festivaluri de stradă, dacă ați observat. Păi da, și cum să vă spun, dacă v-ați fi dus să vedeți ce lucru dezagreabil poate să fie când ieși dintr-o sală, m-am dus la târgul de carte. În momentul când am ieșit afară, lasă că în târg nu se poate lansa o carte. Da. Fiindcă trebuie să răcnești, să-ți dai sufletul. Da. Tu răcnești, eu răcnesc și ăla e cu trompeta. Da. Stăm bine acolo. Dar pe urmă, când ieși afară, muzica e dată la maximum. Fumul de la mititei îl tai, da. Toată lumea zbiară, țipă,
E o atmosferă de o golănie desăvârșită. Și să știți că bine, există târguri de carte în întreaga Europa. Du-te la Atena, știți cum e acolo? Nu-ți vine să mai pleci. Da. Cred că o treime din public e format din copii. Niște copii, unii sunt atâta, ținuți în cârcă de părinți, care se uită cu niște ochișori minunați, minunea asta care ni se întâmplă. Dar sunt liniștiți toți, pentru că e un târg de carte. La noi de ce trebuie să fie? Vă spun, mi-a fost rușine când m-am dus, sâmbătă am lansat 2 cărți acolo, Scandalul de afară. Eu cred că fiecare în domeniul lui trebuie să facă ceva și dumneavoastră să fiți convinsă că prin aceste podcasturi puteți să faceți câțiva români să se gândească la propria lor condiție. Eu răspund la invitații ca dumneavoastră sau țin sistematic, o dată pe lună, conferințele de la Calea Victoriei, convinsă că e lume care mă ascultă. Și am confirmarea asta. Eu fac lucrul ăsta de 20 de ani și sunt zeci de oameni care îmi dau telefon, care îmi scriu. Deci facem o treabă bună, noi, oamenii mărunți din țara asta. Dar totuși, decidenții sunt alții. Sunt câteva posturi de televiziune pe care eu le-aș suprima. Păi, Doamne, e democrație. Nu-i democrație asta. Nu se poate. În momentul când inventezi niște lucruri și eu vă pun în cârcă dumneavoastră niște lucruri care țin de morală, de ținuta dumneavoastră civică, de tot ce vreți, vă fac hoață, vă fac imorală, degenerată, tot ce vrei. Și dumneavoastră vă apărați unde? Până să ajungeți tot acolo, trec nu știu cât. Nu se poate. Nu se poate. Ori aceste posturi pur și simplu ar trebui să fie desfințate. În Parlament sunt oameni care se exprimă neconvenabil. Asta ca să fiu elegantă. Ori trebuie să existe un regulament care întârzie să se redacteze și eu mă ofer să-l redactez până mâine dimineață, de ținută. Când sunt parlamentar, trebuie să am o ținută și trebuie să văd ce vorbesc, cum mă comport și poate că mie nu vine în minte o înjurătură că n-am fost învățată cu așa ceva și până la vârsta asta am trăit foarte bine neînjurând pe nimeni în jur și negândind în sensul înjurăturii. Dar oamenii aceștia trebuie să învețe și ei. Când ai pășit în Parlament, trebuie să ai o anume ținută. E obligatorie. N-ai reușit, ești dat afară. Așteaptă 5 ani, 10 ani. Dar cred că revenim tot la problema educației și la problema... Exact, fiindcă cu asta trebuie să încheiem. Și asta, da. Canieț. Educație. Educație și iar educație. Da. Eu socot că dumneavoastră faceți puțină educație, eu fac puțină educație, dar majoritar, determinant, hotărâtor, educația totuși o fac factorii de decizie. Un regulament sever de comportament în public, mai ales dacă ești demnitar al statului român. Pe toate părțile, de la pantofii care trebuie să-ți strălucească până la vorbă. Totul trebuie să fie perfect, ca tu să impui. Că altfel eu încep să mă trag de șireturi cu tine și nu se poate. Ați spus în mai multe interviuri și încheiem că vă place să călătoriți și eram curioasă dacă puteți să ne spuneți care a fost sau care este destinația dumneavoastră preferată. Pentru că și aici cred că am putea face o discuție destul de lungă între a voiaja acum ceva ani și cum se voiajează, cum se călătorește astăzi. Da, bine, nu mă leg de faptul că n-am putut să călătoresc în voie, sub dictatură, decât cu restricții, da. Nu. Ca să vă răspund telegrafic, sigur, am călătorit în aproape toate țările Europei, n-am fost în America, am fost în nordul Africii, în Egipt, în Maroc, am fost în Țara Sfântă, țara unde, dacă aș avea acum 50 de ani mai puțin, m-aș stabili,
ar fi Anglia, și nu Anglia londoneză, adică nu într-un mare oraș, ci în Anglia profundă, la țară. Nu poate să fie ceva mai minunat decât peisajul campestru al Angliei și mai ales relația cu localnicii. E o plăcere să te duci să trăiești într-o fermă englezească, așa cum mi s-a întâmplat mie. Și profit și vă mai întreb, nu facem un chestionar al lui Proust, dar aproape. Un muzeu pe care ar trebui să îl vedem măcar o dată în viață? Ermitajul. Ermitajul. Dar știți ce se întâmplă? După ce am stat 6 ore în Ermitaj, am spus nu mai pot. Aveam senzație de nausea, veneau atâtea imagini, pentru că totuși acolo s-au adunat, povestea este apolitică cu totul, sigur. Știi? Nu e țarism, nu e bolșevism, sunt niște valori ale umanității adunate acolo, care îți vin, adică sunt pereți de ambră și de mai știu eu ce, nu poți să-l cuprinzi. Dar aș încheia cu o treabă de care am fost foarte mândră. Eu am făcut o enciclopedie împreună cu un coleg al meu, Dorin Matei, directorul de la Magazin Istoric, care se cheamă Mileniul Românesc. E o carte pătrățoasă, așa, am făcut-o în limba română, s-a găsit cu cale să o dubleze și atunci a ieșit un cărțoi incomod, foarte greu de citit, că nu poți să stai în orice poziție să o citești. Dar cu cărțoiul ăsta, scos în nu știu câte ediții, ăsta absolut așa, pătrățos, pe o hârtie foarte fină, era ușor și plăcut. S-a făcut varianta englezească și am plecat cu el la Cambridge. Și ăștia au început să-l răsfoiască, zice, voi sunteți ăia? Da, noi suntem. Nu se poate. Și încet au început să vină. Ieri, azi a venit unul, mâine altul, vreo 7-8. Și bă, dar sunteți formidabili. Când s-au dus să vadă Palatul Hunedoreștilor, cum ne-a spus președintele Academiei, nu? Să vadă Casa Huniazilor. S-au dus la Sarmisegetuza, păi bine, dar Stonehenge-a noastră e nimic pe lângă ce aveți voi. Cu tare. Erau absolut fascinați. Și dacă n-am reușit să-i sensibilizez pe cârlanii ăștia de 14-16 ani de la liceul Nu spun care din București, am fost foarte fericită că am reușit niște profesori de la Cambridge să înțeleagă ce țară minunată e România. Mulțumesc mult, doamna Filiti, și ce frumos ați încheiat. Ce țară minunată e România. Trebuie doar să avem răbdare. Nu? Răbdare cu ea. Sigur că da. Mulțumim foarte mult. Eu vă mulțumesc. Mulțumesc foarte mult. Mulțumim pe data viitoare.